Plăcile flexibile de la compania Cardec cu textură de lemn reprezintă o oportunitate unică de a aduce estetica naturală în interiorul tău, subțire, elastică și incredibil de realistă, ea recrează senzația de lemn adevărat, aducând confort și armonie în casa ta. Plăcile cu textură de lemn de la Cardec nu sunt doar un material, ci o oportunitate de a umple casa ta cu o atmosferă naturală care inspiră și îți dă energie pe tot parcursul zilei. Ușurința instalării, durabilitatea și frumusețea lemnului în interpretarea modernă. Aceasta este soluția ideală pentru cei care apreciază stilul și confortul. Această textură unică poate fi folosită atât în interiorul casei, cât și în exterior, transformând fațada casei tale într-o operă de artă. Plăcile Cardec se potrivesc perfect pentru orice spațiu, fie că este vorba de un living confortabil sau de o fațadă exterioară impresionantă. Fii parte din natură, fără să ieși din casă. Umpleți-vă interiorul și exteriorul cu armonia lemnului, alături de plăcile Cardec.